Vara comediei. Când vine Barza, traducere și adaptare radiofonică de Marica Beligan, după o piesă de André Roussin. Vai, fetița mea, ce veste! Nu m-aș fi așteptat niciodată la o asemenea lovitură. Un copil. Când o să afle tatăl tău. Și cum să-i spui așa ceva? În sfârșit tu îți dai seama, e o nenorocire, fetiță, o adevărată catastrofă. Da, mama, îmi vorbești de parcă eu aș fi cea vinovată. Nu eu sunt însărcinată, ci tu. Știu prea bine că eu sunt cea care... Dar te-aș ruga să-ți controlezi expresiile. Nu sunt vinovată fiindcă aștept un copil. Bine, să zicem atunci că ești responsabilă. Nici măcar, nu, sunt o victimă, asta sunt. Și responsabilul e papa. Ia ascultă că despre asta n-am să-ți îngădui să te îndoiești. Bine, atunci papa este responsabilul și tu ești victima. Dar dacă eram eu cea însărcinată, eram eu și cea vinovată. Important e să ne punem de acord asupra vocabularului. Nu înțeleg nimic din tot ce îndruge acolo. Pe câte știu, ești logodită, așa că n-ai de ce să fii însărcinată. Să sperăm. Cum să sperăm? Faci niște glume de foarte prost gust, Ani. Mama. O fi frumos ca o mamă să poată vorbi cu fiica ei despre orice, dar există limite, dragă. Mama, ești nemaipomenită. Cum adică? Am zis, ești nemaipomenită. Bine, dar ce am? Nimic, nu-ți face sânge rău. Ia spune mai înainte de toate, ești absolut sigură? Despre bebeluș, ești absolut sigură? Despre asta. Închipuieți că nu vreau să cred. Așa că plecând de la doctorul Maturon, m-am repezit la profesorul Parosel. Așa. Două păreri fac mai mult decât una singură, nu-i așa? Sigur. I-am spus lui Parosel: doctore, am îndoieli serioase. Și știi ce mi-a răspuns? Ce? Doamnă, să nu mai aveți. Mama. Da? Ei bine, da, doamnă. Și ce e culmea? E ca aerul că sunt fericiți când îți anunță așa ceva. Ei, fericiți, pune-te în locul lor. Dacă e da sau nu, nu-i mai impresionează. Cât de ziua de mare văd numai de astea. Dar oricum, la vârsta ta e chiar surprinzător. Asta da, însărcinată cu câțiva ani înainte de a împlini jumătate de secol. Cum e cu putin? Știi ce, mama? Fii drăguță și nu mai îmi pune asemenea întrebări. Ei, da, iartă-mă, dar sunt într-un hal, poți să-ți închipui. Uite, practic nu văd... În orice caz, eu un lucru văd sigur. Căsătoria mea este în aer, cel puțin pentru luna aprilie. Îmi închipui că nu te vezi ieșind de la primăria arondismentului 16 însărcinată în 8 luni și ceva. Bineînțeles, mai cu seamă că la vârsta mea e nepoți, nu mai e copii. E atât de jenant. De altfel e ceea ce am spus și profesorului Parosel. Doctore, nu mai e de vârsta mea, nu? Da? Și el ce ți-a răspuns? A surâs și mi-a spus foarte amabil: vedeți, doamnă, se pare că totuși e. Și-a mai bătut și joc de mutra ta? Ia te rog, cum și-a bătut joc de mutra mea? Mai întâi că e prea bine crescut pentru așa ceva și apoi... Oh, Doamne sfinte! Ce mai e? Tatăl tău. Papa? Ce-i cu el? Unde e? E subsecretar de stat la Ministerul Familiei și Educației Naționale. Numai dacă povestea asta nu l-ar costa subsecretariat. Dar dimpotrivă, mama, o să aibă aerul că dă bunul exemplu. Va fi ridiculizat. Caricaturiștii sunt așa de afurisiți. Caricaturiștii nu-și bagă nasul în buricul oamenilor. Și îl bagă peste tot, știu eu. Viața ta intimă nu-i privește. Da, dar în cazul de față e și viața intimă a lui papa. E poate singurul caz când o împărțim, dar de data asta cu vârf și îndesat. Ce să-i faci? Își va lua toate responsabilitățile. Vezi tu, George are 25 de ani, tu 23. Timp de 20 de ani nimic. Și dintr-o dată, tronc, tocmai când tu te pregătești să ne faci urmași, eu mă pornesc din nou. Aici ce-i drept sunt de părerea ta. Nu era deloc necesar. Mă mai vezi tu pe mine acum tricotând o scufiță? Dar de ce nu, mamă? Peste 18 luni o să-i trebuiască fiului meu. Și fiindcă veni vorba, trebuie să fim foarte atenți cu ferparurile. S-ar putea chiar să nu facem decât unul singur. Domnul și doamna Charles Jacquet au plăcerea să vă anunțe căsătoria fiicei lor Annie cu domnul Jacques Chatelier și totodată nașterea... Dar ce vrei, mama? Caut și eu. Ia gândește-te, dacă ar crăpa și bunicul la rândul lui peste 8 luni... Ce balamuc! Nici când o familie n-a anunțat dintr-o dată atâtea vești bune. Lasă o baltă, mama. Bunicul are 90 de ani și mai e și cardiac.
Apoi știu foarte bine ce părere ai despre el. Posibil, dar nici nu-l îngrop. Și apoi cum s-ar trăi într-o familie dacă îi spune întotdeauna ce gândești? N-ar mai exista respect. Și fără respect n-ar mai exista familie. Atunci pentru tine familia e doar aparența respectului? Nu mă face să spun ceea ce n-am spus, Ani, habar n-am. Și apoi ce legătură are asta cu situația mea? Doar n-aștept un copil de la bunică. E și ăsta un noroc. Doamne, Doamne, ce-aș putea să fac? E bine, dar fă-l! Fă-ți pruncul! Nu văd altă soluție. Doar dacă nu vrei... Chiar nu vrei să-l faci? Ce, ești nebună? Cum îndrăsnești să spui așa ceva? Eu nu spun nimic. Mama, tu spui. Cum eu? Mai auzit tu pe mine spunând ceva așa de îngrozitor? Ascultă, mama. Îți petreci timpul spunând lucruri la care nu te gândești. Mă întreb, ce pot să fac? Eu îți răspund, nu-i nimic de făcut. Dar dacă pui întrebarea, înseamnă că în sinea ta e o chestie la care te gândești și nu o spui. Poate totuși mai e ceva de făcut, nu? Nici nu poate fi vorba, Ani. Nu ți-e rușine. Mama... Totuși, Ani, ești fiica noastră. Iar noi, după cât se pare, suntem oameni normali, care avem simțul datoriei, al onoarei, al respectului de sine. Uite, sunt mândră că și pe George și pe tine v-am crescut ca lume, învățându-vă ce se face și ce nu se face. Și tu îmi vorbești cu sânge rece despre lucruri înspăimântătoare. Asta mă depășește. Și ce te dă peste cap, rogute, dacă fiind crescută în principii bine definite și având simțul binelui și al frumosului, știu la 23 de ani că există o operație care se cheamă avort. Ani, te rog, mă. Până când va trebui oare să ridicăm degetele în familia noastră, să facem pauză și să intonăm ca între ghilimele anumite cuvinte care sunt în toate ziarele și în toate cărțile, mama? În sfârșit, mama, m-ai pus să fac Crucea Roșie? Ca să învăț ceva acolo, nu? Îți închipui că în spitale se cântă valsuri de Chopin? Mama, ești din alte vremuri. Și mă felicit, dragă. O epocă în care știai să-ți alegi cuvintele ca să nu jignești pe nimeni. Să nu mai vorbim despre asta, mama. De altfel, în mod logic, singura care ar trebui să fie furioasă sunt eu când mă gândesc la căsătoria mea. Da, îți închipui, poate că eu ar trebui să fiu încântat. Evident! Altfel, toate predicile tale n-ar fi decât vorbărie goală și paradoxuri cu toptanul. Pentru niște oameni normali, un copil este bucuria căminului, nu? Când ai simțul datoriei, al onoarei și al respectului de sine, consider sarcina ca o binefacere a soartei, nu-i așa? Mai ales când nu trăiești în sărăcie, când trăiești fericit printre alți oameni fericiți, într-o familie unită, iubitoare, și când ai condițiile să crești și să educi cum trebuie, cel puțin încă o duzină de copii. Intră! Doamnă, am venit să vă întreb de masă câte tacâmuri să pun. Domnișoara mi-a spus că domnul și domnișoara Jacquet mănâncă aici astă seară. Da, într-adevăr, azi e miercuri. Vin cu dumneata, Terez, trebuie să verific meniul. Să mergem. Asta e bun. La toate m-aș fi așteptat pe lumea asta, numai la un frățior nu. Ia să vedem. 2 luni și jumătate, 3 luni. Asta înseamnă aprilie. Exact, așa e. Nu. Chestia asta mă dă peste cap, nu se poate așa ceva. Cum naiba au făcut? Ei, cine e? Eu. George! Ești aici? George! Mama s-a întors? George! Bun, și papa? Nu încă. Cu atât mai bine, puștanco. Mi-a căzut pe cap o cărămidă cât toate zilele. Da, mie. Ce s-a stricat, Dogodna? Nu, asta nu, dar seamănă căsătoria. Ce spui, de ce? Stai jos, altfel riști să cazi lat. Hai, dai drumul, nu mai lungi, povestește. Ne sosește un frățior pe drum de seară. Cui? Ție și mie. Ce spui? Chiar așa. Iată lovitura a stagiului. Mama, așteaptă un țânc? Da, domnul meu. De la papa? Cred că atâta încredere putem să-i acordăm. Da, în sfârșit, e prea caragios. Și cum au făcut? Papa știe? Nu, de unde să știe, abia adineori afla și ea. Ei bine, comara mea, astăzi e ziua copilului. Toată familia e bine servită. De ce? Pentru că și eu am făcut unul. Nu se poate, cui? Lui Maiot. Care Maiot? Maiot. Secretarul lui papa? Erai... În fine, tu erai încurcat cu Maiot? Așa se pare. Păi asta e chiar o nenorocire. Oricum, e mai puțin ridicol decât la mama. Nu despre asta este vorba. Vezi, cu așa ceva nu sunt de acord. Găsesc că ești absolut de neiertat. Dacă tu ți închipui că așa ceva se face din adins, mă rog, ai să vezi și tu. Nu așa se pune problema. Vorba e că sunt lucruri care nu se fac. Da, de exemplu, dragoste cu secretarea lui papa, nu? Și de ce nu, mă rog, de ce nu? Ce poate să spese ție de asta? Îmi pasă, e o treabă neserioasă. Tot atât de neserioasă ca, de exemplu, dacă m-aș mărita eu cu Alfred. Care Alfred? Șoferul de la minister. Ce franțuzaică de modă veche ești tu, cu toate aerele tale de emancipare. George. Mă dezgust cu principiile și cu frazele moralizatoare. Arivisto. Te rog foarte mult. Tu te-ai logodit cu șatărie, nu? Și poți să-mi spui ce a făcut până acum junele ăsta frumușel plin de el?
Stă cu fundul pe șa cât e ziua de lungă și are la spate averea lui tăticu. Așa că tu poți să-l iei de bărbat. Nu sunt lucruri care se fac, nu? Ei bine, află că Maiot are doctoratul în drept și e licențiat în litere și că vorbește franceza, engleza și spaniola. Datorită capacității ei a ajuns să fie secretara unui subsecretar de stat. Și pot să mai adaug, este încântătoare și picul de accent martinichez pe care îl mai are îi dă un farmec exotic nemaipomenit. Perfect. Și acum că așteaptă un țânc, n-ai fi vrând să intre și în familie? Și de ce nu, mă rog, Jacques Chatelier nu o să intre și el? Mă mir că nu vezi deosebirea. E bine, nu o văd. Doar că voi faceți un copil după, în loc să-l fi făcut înainte. Oricum, pregătește-te să mai vezi ceva. Reacția papa-mama. Asta am și văzut-o. Mi-ai servit imaginea exactă. Când te iei la harță cu mama, ești o persoană chic și ai 20 de ani. Când te legi de mine, ești o străbunică din epoca victoriană. Îmi servești toate argumentele oamenilor din lumea bună, argumentele unei oarecare încuiate și fățarnice burghezii. Uite că mă fac să vărs. Ce să mai vorbim, George? Nu înțeleg cum nu-ți sare în ochi partea jenantă a situației. Sunt destule femei la Paris, nu? Da, sunt destule, dar se întâmplă că eu pe asta am cunoscut-o, pe asta am văzut-o, pe asta am auzit-o. Ceea ce nu mi-a fost dat cu toate celelalte femei din Paris. Secretara lui papa. Secretara lui papa. Numai asta e pe buze. Ei bine, da, tocmai fiindcă e secretara lui papa, tocmai de asta m-am îndrăgostit de ea. Și tocmai de aceea ai făcut și un plod, am înțeles. În sfârșit, bravo că ai înțeles și tu. În sfârșit. Dar asta nu împiedică să fie clar pentru papa și mama că ținta Maiote era să fie luată din nevastă de fiul șefului ei și că a făcut tot ce a trebuit pentru... Să știi că nu cunoști pe Maiot. Papa. Aud că s-a întors papa chiar acum. O să vedem. Am să-i spun chiar acum. Nu mă mai pot stăpâni, nu mai pot. El încă nu știe că mama e însărcinată, nu? Bun, are să mă înjure cât l-o ține gura. O să spună că sunt tâmpit și neîndemânatic. Eu îl las să spună ce o vrea și în timpul ăsta apare mama și îi spune că nici el nu-i mai breaz. Și atunci ce vrea să facă bietul om? De voie de nevoie va spune amin. Și toate lucrurile sunt splendide. Nici când m-am bucurat mai mult de perspectiva de a avea un frățior. O să-l botezăm Benvenuto. Ai căpia de tot, salut! Bună, papa! Cum îți merge? Admirabil, gata, în sfârșit s-a votat. Ce s-a votat? Proiectul meu de lege, sporirea pedepselor pentru delictele de avort. O zi istorică. Cum, papa, chiar ai făcut tu asta și ești mulțumit? Cum să nu fiu mulțumit? Găsesc că este o măsură excelentă de salubritate publică. E ceea ce am declarat de altfel și de la tribună. Și chiar crezi așa ceva? Cum să nu cred? Dacă n-aș fi crezut, n-aș fi zbierat 20 de minute la tribună, idiotule. Și atunci tineretul, ce face tineretul? Ce cu tineretul? Ce vor face cei implicați dacă... Foarte simplu. Prietena uneia, de pildă, a rămas însărcinată. O vor lua de nevastă și vor mai turna și alți mucoși și astfel Franța se va repopula. Știi tu că suntem din toată Europa țara cu natalitatea cea mai scăzută? E de datoria noastră, a celor ce avem în grijă destinele țării, să ne gândim și la asta. Avem nevoie de o patrie cu populație numeroasă. Așa le-am vorbit în Parlament. De altfel, ai să citești în ziarul de mâine dimineață. Da. Papa, spune-mi, te rog, deși asta n-are niciun fel de legătură, dar mi-a trecut deodată așa prin minte. Nu cumva ai intenția să te desparți de secretara ta? De Maiot? Nu, ce ți-a venit? Sigur nu. Fetița asta e într-adevăr perfectă. Uite, realmente o tânără model. Da. Ar mai trebui fete ca ea în Franța. Nu vorbesc numai de calitățile ei, care sunt excepționale, dar seriozitatea ei, plăcerea cu care își face meseria, corectitudinea ei exemplară. Fără să mă pun la scodeală că e și destul de agreabil așa, fizicește. Da. De ce vrea să mă despart de ea? Nu înțeleg. Nu, dar am un coleg al cărui tată caută o secretară, așa că te întrebam și eu, dacă așa, din întâmplare... Nu, dragul meu, spune-i colegului tău că taică să o fie el bun, dar Maiota mea e și mai bună. Bine, papa, atunci am să spun ceva. Referitor la ce? Referitor la Maiot. Este însărcinată. Cine ți-a spus? Ea. Uite, ești în termeni buni cu ea? Da. Dar de ce să spună ție asta? Vreau un concediu, putea să mi-l ceară și singură, îl dădeam bucuros. Stai, ai spus însărcinată? Da. Păi, dar nu-i nici măcar măritată. Nu. Păi și atunci? Eu sunt cel care am... Cel care ce? Da. Tu i-ai făcut un copil lui Maiot? Tu? Da. Dar nu mai ai 3 ani, idiot, de 3 ori idiot. Nu se prostește omul halul ăsta. Și eu care mă minunam în fața acestui model de fată. Bună treabă, bună bucățică. I-ai fi dat un sfânt în pază, iar ea se încurcă cu primul venit. Bravo! Eu nu sunt primul venit. Da, nu? Și cine ești tu? N-ai vrea cumva să-mi spui și mie? Fiul tău, papa. E bine, cu atât mai rău. N-ar fi trebuit să o facă tocmai din respect față de mine. Da, papa, n-are nicio legătură, mă iubește. Asta e, te iubește. Uite, Don Juan, Casanova, și ei făcut un copil așa, ca o nimica toată, nu? Și acum ce ai de spus? Nu, nimic, eu vreau să te pun la curent. Foarte mulțumesc. Era tot ce aveai să-mi comunici? Eu, da.
Și ce ai de gând să faci, poți să știu? Aș avea eu o idee, dar eu voiam și părerea ta. E cât se poate de simplu. Nu vreau să știu nimic. Nu, uite-te la tine. Uite-te la tine, ce fel de mutră ai. Ai mutră să fii fiul meu, să locuiești în apartamentul ăsta cum se cade? Unde ai crescut? Unde ai fost educat? Ce învârtești pe lumea asta? Te pregătești să-ți câștigi existența? Și cum ai să o câștigi în ziua când vei pleca de aici? Ai 25 de ani și n-ai fost nici măcar în stare să iei o licență în drept. Între timp, meșterești, nu prea se știe precis ce, la niște aparate de radio. Papa. Și urmezi tot atât de vag niște cursuri serale de mecanică avangardistă. Papa. Și asta numești tu să fii pregătit pentru viață? Și îți începi liniștit existența semănând țânci peste tot pe unde poți? Să nu exagerăm, n-am semănat decât unul. De obicei omul învață mai întâi o meserie și când are cu ce să rănească o familie și întemeiază un cămin, tu natural începi cu cuceririle ieftine și continui cu toată nădejdea. Restul vedem noi mai târziu. Ei bine, privește, poftim, privește viitorul, cariera, situația ta în lume. Ești pe care să dai totul peste cap. Un copil în asemenea împrejurări înseamnă o căsătorie silită. La vârsta ta ai viața înainte, călătoriile, aventurile, neprevăzutul, femeile, întâmplările norocoase. Ai tras o linie peste tot. Te-ai atârnat câte o ghiulea de fiecare picior și ești un om sfârșit înainte de a fi început. Asta e părerea mea, dacă mi-ai cerut-o. Uiți mereu un mic amănunt, papa, faptul că Maiot și cu mine ne iubim. Vă mai și iubiți da, pe deasupra. Da. Ei, bravo, e în regulă. Doar asta mi-a lipsea ca să completeze tabloul. Niciodată n-am crezut că fata asta poate să aibă asemenea gusturi. E drept că îmi scăpase din vedere că vine din Martinica, dar cum și tu ai aerul unui papuaș, toată povestea poate să aibă un grăunte de adevăr. Spune-mi, sper cel puțin că n-ai intenția să o iei de nevastă. Chiar tu spuneai adineauri că un copil înseamnă o căsătorie obligatorie. Obligatorii. Există limite. Nu ești niciodată obligat să faci o tâmpenie. Dar eu nu mă consider obligat. Eu doresc asta, o iubesc pe Maiot. O iubești, da? Nici nu o cunoști, băiete. Chiar tu spuneai că e perfecțiunea întruchipată. Bine, ca secretară, dar nu și ca noră. De ce? Fiindcă e salariata ta și fiindcă eu sunt fiul tău? Dar tocmai spuneai că n-am aerul. Absolut deloc n-ai. Atunci e adevărat. N-am nimic comun cu lumea voastră. Îmi dau foarte bine seama. Lumea noastră. Și tu nu faci parte din aceeași lume. Tu te-ai născut într-o ladă cu gunoi din cartierul latin sau ce? Eu nu știu unde m-am născut, dar ce este sigur este că n-am nimic comun cu lumea de care îmi vorbești. Da? Și prin ce minune? Pentru că de această lume mi-este și silă și lehan. Poftim. De unde trag concluzia că nu e lumea mea. Și apoi îmi vorbești de carieră, de viitorul meu, dar tocmai adineauri pretindeai că n-am nimic de genul ăsta înaintea mea, nu? Vrei să spui că ești un ratat, un declasat. Nu sunt un ratat, fiindcă n-am încercat nimic. Și nu sunt un declasat, fiindcă nu fac parte din clasa voastră. Și atunci ce ești tu? Un nimic? Nu ești ratat, nu ești declasat, nu ești din mediul nostru, nu ești nimic. Ești un unicat? Ce ești tu? Se rătăcise prototipul când te-ai născut tot ce? Voi fi poate un foarte bun electrician tranzistorist. Electrician tranzistorist. Da. Ia spuneți, domnule ministru, cărei profesii vrea să-i se dedice fiul dumneavoastră? Baroului, diplomației, politicii? Nu, domnule, nici vorbă. Este electrician tranzistorist. Papa, te rog, știi foarte bine că mă ocup de radio. Radio, televiziunea, videoul, asta reprezintă viitorul, recunoaște, papa. Și dacă vreodată ajungi ministrul poștelor și telecomunicațiilor, pot să devin și eu o persoană foarte importantă. Nu o să-mi pasez mie contractele cu statul. Vă zic că asta urmărești tu. Combinații, afaceri veroase, potlogării. Îți închipui că un ministru este un domn care face contracte cu statul în folosul fiului său? Unde ai învățat așa ceva? Oricum, dacă eu nu sunt bun de nimic, cel puțin Maiot, ea este doctor în drept, licențiat în litere și vorbește 3 limbi. E un capital serios. Ia uzi, acum te însori cu un capital. Știi că asta se întâmplă adeseori. Și ai să trăiești din capitalul nevestitei, nu? Nu, eu nu, dar în lumea voastră și așa ceva se practică. Hai, șterge de aici. Hai, curăță locul. Am nevoie să reflectez la toate astea. Ce să-i faci, papa, un copil? Nu poți să spui întotdeauna că l-ai făcut intenționat, dar este totuși o veste al naibii de plăcută. O veste al naibii de plăcută. Ce să spun? Charles, te-ai și întors? Așa, Volsar. M-am lungit puțin și ascultam radioul. Am auzit tocmai că în sfârșit ai câștigat partida. Da, bună seara. Scumpa mea Olamp. Ce cu tine? Nu prea e mină bună. Eu? Ba da, puțin obosită. N-ai uitat că tata vine să mănânce la noi cu Charlotte? Iar cu Charlotte, dragă? Da, tatăl și sora ta au ajuns un adevărat tandem. Cu atât mai bine. El văduv, ea fată bătrână. Cu atât mai bine dacă se înțeleg. Mă tot întreb de ce nu o fi reușit să se mărite Charlotte. Și te mai și întrebi, dar nu vezi ce mutră are? Cu greu poți să-ți închipui că sunteți frate și soră. Cât despre asta, uite de la George și la Ani.
Trebuie să recunoști că n-au aerul că se trag din același tată. Aoleu, dragul meu, Charles. Ce ai să-mi faci mărturisiri complete despre nașterea copiilor? Nu, dar e ciudat, nu? De ce vorbim despre asta tocmai acum? S-ar putea spune că din adins conversația noastră tinde... Charles? Aș fi preferat să nu spun imediat, dar... Să-mi spui ce? Sunt la curent. Cine ți-a spus, Ani? Mai bine și-ar vedea de treaba ei. Nu, tocmai am avut o discuție cu George, el mi-a spus. Doamne, Ani, cu gura ei spartă și tocmai el, amicul, să te anunțe așa ceva. Păi, nu era firesc? Găsești? Mi se pare că eu eram cea care trebuia să te anunț, Nu, mai bine că am primit lovitura așa. Ce nenorocire. Bineînțeles, te-aș minți dacă ți-a spune că mi-a făcut plăcere. Bietul meu, Charles, tocmai nouă să ni se întâmple asta. Mă rog, totuși nu suntem noi de vină, nu? Știu, dragă, dar cum puteam să ne închipuim măcar o clipă? De ce? Eu ar fi trebuit să procedez altfel. Am fost ușuratec, imprudent, nepăsător, recunosc. Acum ce vrei? Nu ne rămâne decât să-i căsătorim. În fond, ea e o fată remarcabilă. Dar, Charles, despre ce vorbești? Cum despre ce? Despre George. George, dar ce-a făcut? Un copil lui Maiot. Ce, nu știai? Ce? Da. Ajutor! Stai! Charles, ține-mă! Ce faci? O clipă! Vai, îngrozitor! Nu nimic, stai, că țiu eu. Așa, încet, stai, așa să de. Asta e jos. Vrei un coniac? Da. Charles, e adevărat? George, o să ai... Da, dar tu nu despre... Tu despre ce vorbeai? Despre altceva? Hai, dai drumul! Charles? Charles? Spune! Sunt însărcinată? Tu? Eu? Cu cine? Cum cu cine? Cu mine! Cu tine, bineînțeles! Ți-am făcut eu un copil? Eu? La vârsta ta? Asta e prea mult. Într-adevăr, prea mult pentru o singură zi. Domnul și domnișoara Jacquet. Hei, va să zic așa, fiule, ne jucăm de perfecționarea legilor. Săptămâna asta m-am distrat strașnic. Mi-am făcut testamentul. Papa, n-ai să te schimbi niciodată. Băgați de seamă că n-am deloc de gând să dau ortul papii. Sunt tare ca piatră și ca un cardiac ce se respectă am să vă îngrop pe toți. O dorim din toată inima, papa. Ești o noră perfect, Olamp. Dar fi liniștită, sunt totuși o piatră de 90 de ani cu o inimă puțin fisurată. Se pare că am să mor într-o bună zi așa, dintr-o dată, în mijlocul unei fraze. De aceea și vorbesc mult și foarte repede. Mi-e teamă că moartea să nu mă împiedice să termin o glumă. Bunicul adoră să vorbească despre moartea lui. Fiindcă este singurul lucru serios care se mai poate întâmpla unui om de vârsta mea. Bun. Și acum să vă spun ce-am hotărât. Charlotte trebuie să-i las acolo ceva, pentru că nu-i măritată și nu știe să facă nimic decât să râdă isteric. Vai, papa, dar ce rău poți să fii! Ție, Charles, nimic. Absolut nimic. În fine, atât de puțin că... Nu, ești prea bun, îți mulțumesc, papa. Nu mă interesezi deloc. Faci politică, ești ministru și te apropii de 60 de ani. Ce să faci cu o moștenire? Să dobândești niște bunuri pentru care copiii tăi o să-ți dorească moartea ca să te moștenească la rândul lor? Bunicule, cum poți să, bunicule? Lasă, Ani. Tacă-ți gura, Ani. Știu eu ce spun. Găsesc imoral sistemul ăsta de a-i face pe tineri să dorească moartea tatălilor. Da? Și apoi mai găsesc că epoca noastră e deosebit de grea pentru tineri și că ei trebuie să fie ajutați. Da. Sunt împotriva moștenirilor pentru cei de peste 50 de ani. Au avut destul timp să muncească, trebuie să aibă de toate. Cred că banii trebuie să ajungă la cei ce au nevoie de ei, care sunt tineri, se căsătoresc și fac copii. Consider acest raționament deosebit de înțelept. Da, și eu, bravo! Asta
zic și eu, arta de a fi bunic. Și eu găsesc raționamentul tău perfect, papa. Păcat că n-aveai aceste gânduri judicioase când eram și eu tânăr, când m-am măsurat și când am făcut și eu copii. Nu puteam, pentru că tocmai atunci aveam vârsta ta. Abia acum înțeleg lucrurile cum se cuvine. Cea mai mare parte din bunurile mele vor fi pentru George și Ani. O să fie fericiți și cu cât vei trăi mai mult tu, cu atât vor fi mai mulțumiți. Bine, baba, dar fii atent, dacă le bagi în căpătână astfel de idei, n-o să mai dorească mie moartea, ci ție. Dragii mei nepoți, dacă îmi doriți moartea, ceea ce-i de altfel de înțeles, cel puțin nu o să trebuiască să așteptați 30 de ani. Și e și asta ceva. Da, ce-ar fi să găsim un subiect de conversație mai vesel? Mai vesel ca moartea? Dacă vreți, să încercăm. Nașterea. Da, nici ea nu-i întotdeauna veselă. Ba da, am auzit una bună în privința asta. O cunoașteți pe Blanche Genicault. Nu cred că ai să te simți jignită, Dragolemp, dacă spun că a depășit puțin vârsta maternității. Bărbatul ei, Julien, ca și tine, Charles, se îndreaptă spre 60. Exact. E bine, ce credeți? Așteaptă un copil. Da, cu 2 fete măritate, dintre care una e pe cale să devină mamă. Când am aflat comedia asta, dintr-o dată a început să mă îngrijoreze testamentul meu. Eu ticluisem bine totul pentru o familie cu 2 copii. Dar dacă vă mai vine într-o zi ideea, Dracolemp, să mai aveți și alții, trebuie să-mi spuneți repede. Dar, scumpa mea noră, nu-mi vine a crede că o să-ți vină și dumitale ideea, ca și doamnei Genicault, să faci o întoarcere de 45 de grade. Știu că nu ți se poate reproșa nimic. Ori, la vârsta voastră, numai a rare ori vă mai fac bărbații voștri copii. Se pare că soții Genicault sunt foarte prieteni cu un pictor tânăr și fermecător, pe care Julien îl stimează foarte mult. Viitoarea generație va număra fără îndoială un artist în familia Genicault. Uiți că sunt și domnișoare aici! Taci din gură, Charlotte! Mai bine privește! Eu vorbesc de nașteri și ei sunt cu niște mutri de înmormântare. Asta fiindcă e târziu, da? Da, trebuie să lăsăm tineretul să doarmă, a? Hai, vino, Charlotte, să lăsăm pe oamenii ăștia cum se cade, să mistuie în liniște. Acum, când ministrul știe că mi-am făcut testamentul, trecând peste capul lui, nu o să-mi poată închide ochii, dar nu-i nimic. Bună seara, fetelor! Bună seara! Bună seara, fiule! Bună seara, nu baba! te neliniști prea tare, am să-ți las totuși și ție niște rămășițe. Ai, cât e de rău! Ce ziceți, cât e de rău? Charlotte! Prinde întreagă, papa! La revedere, dragii mei! La revedere, Charlotte! Nani, somnășoară! Vai, dragă, ce masă! Mi-a făcut capul tobă. Dar ce-o fi vrut să spună cu povestea aia de moștenire? Despre asta, draga mea, o să vorbim mai târziu. Dacă o să tot vorbim, eu despre nenorocire, tu despre alta, nu o să terminăm niciodată. Așa că, dacă ești dispusă, să începem cu tine, draga mea. E bine, ți-am mai spus, Charles. Sunt însărcinată de aproape 3 luni. 3 luni? Asta înseamnă că ia să facem noi o socoteală, cam de când, nu? N-a fost ușor, mi-am amintit repede. De la recepția cu miniștrii belgieni, la dineul oferit de președintele Consiliului. Și cu ce ton spui? Parcă ți-a și făcut un copil la masă. Vorbești prostii, Charles. Doamne sfinte, cum e cu putință, Charles? E un mister. Mister? Mister? Ai niște idei, dragă nevastă.
Mai bine îmi rupeam un picior în seara aia când am coborât din mașină. La vârsta noastră, Charles. Și ce tot dai zor cu vârsta noastră? Mi se pare că suntem încă destul de prezentabili. Bineînțeles că nu găsesc că e foarte amuzant. Ce vrei, recunoaște și tu că ai un organism cam ciudat. Da. S-a mai întâmplat așa ceva în familia ta? Un copil cu întârziere? Habar n-am, dar la tine? La mine? Ce e la mine? La mine e normal, tu ești fenomenul, nu eu. Ce vrei să-ți răspund? Vezi, ar mai fi un mijloc, dar nu vreau să-ți vorbesc despre așa ceva, nu? Nu mai am 20. Bineînțeles, în fond e singura soluție care există, singura. Vreau să spun în general, evident. Și tocmai fiindcă în zilele noastre problema se soluționează din ce în ce mai la repezeală, am pornit campania care a avut ca rezultat sporirea pedepselor prevăzute de lege pentru provocarea avorturilor. Vă zic că cam în jur de 3 luni. Așa ți-au spus medicii. Da, și Motiron și Parostel. Ți închipui că am consultat pe amândoi. Ce încurcătură! Da. Asta înseamnă aprilie, tocmai înainte de alegeri. Da, și odată cu nunta lui Ani. Măcar de n-ar începe lumea să bârfească. În sfârșit, vreau să spun, noroc că în cercul nostru n-avem niciun pictor. Ba, avem. Cum avem vreun pictor? Albert, e avocat, dar e tot una. Nu e însurat, lucrează în afaceri, se învârtește în lumea bună și suntem văzuți mereu împreună. Tu ești nebun, n-ai vrea să spui că Albert și cu mine? Nu, dragă, nu spun asta. Spun ce se va spune. Cu mentalitatea de azi, evident, ca să fiu considerat încornorat. Pe tine poate să te flateze, firește, dar pe mine... Ascultă-mă, Lamp. Am să examinez pur și simplu situația cu aceeași luciditate cu care o făceai tu adineauri. Adică, duc o campanie destul de zgomotoasă pe care o termin triumfător cu votul unanim al adunării. Știi cum a fost, nu? Și chiar atunci se află că, după un sfert de veac fără nașteri, te apucă pofta de maternitate tocmai în timpul noii mele campanii electorale. Știi cum o să se folosească de chestia asta adversarii mei? Pe mine o să mă ridiculizeze și tu ai să treci drept o victimă a datoriei conjugale. Pe șoptite vei fi acuzată și de adulter. Pe scurt, am să fiu de 2 ori caragios. Atunci, problema se pune așa, Olamp. Am eu dreptul să las ca persoana mea, vreau să spun, funcția, postul pe care îl ocup, care poate că înseamnă puținul ce mi-a rămas neîntinat în Franța, să fie acoperit de ridicol? Sunt subsecretar de stat la familie, să nu uităm asta, deci ministru. Dacă las răutatea publică să atingă prin mine ideile superioare pe care le apăr și pentru care mi-am sacrificat viața, pun în joc guvernul însuși și moralitatea țării întregi. Mai mult, ele vor fi atinse prin persoana mea. Dar tot prin mine lucrurile au ajuns aici. Fără să vreau să folosesc cuvinte mari, povestea asta, draga mea, povestea asta intimă, prin forța împrejurărilor, se situează pe un plan național. Depășește, scumpa mea, n-aș zice chiar un plan național, dar aproape. Și atunci este cazul ca un om care a acceptat să-și asume o sarcină publică să știe să facă pentru stat și onoarea lui sacrificiul unor convingeri intime. Olamp, dragostea mea, îți vorbesc din tot sufletul și cu conștiința împăcată că, ținând seama de postul pe care îl ocup, datoria noastră este să nu păstrăm acest copil. Copilul meu? Te rog, iartă-mă, dar este al nostru. O hotărâre, bineînțeles, pe cât de severă, pe atât de dureroasă. Dar uneori trebuie să jertfești dorințele cele mai curate ale firii unei cauze morale. Trebuie să ai vederi largi și să nu dai îndărăt în fața responsabilităților. Știu care mi este datoria. Prefer să-mi amputez un copil care trebuie să se nască decât să risc ca familia franceză să fie cât de cât umbrită. Charles, te înțeleg. E foarte frumos tot ce spui. Ești minunat de calm și de hotărât, știi? Mă simțeam în fundul unei prăpăstii și doar cu câteva fraze limpezi m-ai readus la lumină. Îți mulțumesc, Charles. O să spunem copiilor că și Motiron și Parosel sunt la fel de celebri pentru greșelile lor de diagnostic. Și ai să-l consumi pe Huysmans, care îi va contrazice pe ceilalți doi, nu? Da, bine, Charles, dar legea e categorică. Este o crimă. Când este cerută de rațiuni de stat și de morală, și este cazul, nu mai este decât o simplă operație. Cum și crezi că Huysmans o să fie de acord? Păi, dragă, așteaptă cu nerăbdare rozeta legiunii de onoare, așa că m-ar mira să nu împărtășească părerile mele, nu crezi? Oh, bietul meu, Charles. Ce o să ne mai amintim noi de miniștri belgieni? Slăpește-mă, dragă, odată cu miniștri ăștia belgieni. Mă tot întreb ce au ei comun cu povestea asta, ei. Tare mai ești nervos, Charles. Mă recunoaște că am motive, dragă mea. Dar n-am să mă culp până nu pun ordine în aceste 2 lovituri ale soartei. Fiindcă va trebui să ne gândim și la copilul lui George. Copilul lui George? Dar mai întâi ce dovadă ai că el este tatăl? Îl cunoști doar. El e un visător, fraierul ideal. Cine e? Eu, Ani.
Ani. Intră, Ani. Am venit doar să vă spun noapte bună. Pe unde o fi, George? Camera lui a demontat magnetofonul. Ferăraia e peste tot. Ce-ți spuneam eu, Charles? Demontează magnetofonul la miezul nopții. Cum vrei să fie el, tatăl? El este un inginer, un poet al mecanicii, absolut incapabil de asemenea faptări. Oricum, eu m-am luat la harță cu el. Nu vrea să știe nimic decât despre viitoarea lui căsătorie. Vă dați seama ce efect face asupra viitorilor mei socri? Papa, vă dați seama? Bătrânul Chatelier nu e un om să glumească la capitolul ăsta. E o lovitură care poate să-mi pericliteze logodna. Fetița mea, nu știu ce-o fi crezând bătrânul Chatelier, dar oricât de Chatelier o fi el, tare aș vrea să-mi spună ce soluție echitabilă ar găsi el la o astfel de problemă. Papa, tu vrei ca George să se însoare cu secretara aia ta? Dar în fine, sper că nici nu te gândești. Ba da, mă gândesc. Nu mă gândesc decât la asta. Atunci căsătoria mea s-a dus pe copcă. Papa, este nedrept și odios. Vă rog, fără drame. Țipetele și lacrime nu sunt bune la nimic. Și te rog, să-ți băsori cuvintele. Dar pune-te în locul fetiției ăștia, așa? Tocmai că țin să rămân pe locul meu. Am datorie să nu-mi pierd capul și să judec sănătos lucrurile. Maiot este o fată tânără, ale cărei calități remarcabile sunt în măsură să le apreciez mai bine decât familia Chatelier. Este o ființă excepțională. Vai, ce educație și ce moralitate. Dragă, în materie de educație aș vrea foarte mult ca George să aibă cât are ea. Și, fără să vreau să te jignesc, Dragani, scumpul tău logodnic este fără îndoială un băiat încântător, dar caut zadarnic meritele care să mă facă să-l admir. Meritele? Are să fie unul dintre cei mai mari proprietari din Franța și se va ocupa de afacerile familiei de la Bordeaux. Or fi poate toate astea merite, dar n-au valoare personală. Și te rog, termină cu prostiile, Olimp. A trecut vremea lui Alexandre Dumas și a mezalianțelor. Nu fi, dragul meu, dar regii vor continua să ia în căsătorie prințese. Se poate, dar slavă cerului că nu mai sunt atâția regi. Papa. Și este inutil, Ani, să-mi spui la ce soluție te gândești ca să salvezi aparentele. Voi spune nu. Știu că ai văzut destule intervenții de felul ăsta când îți făceai stagiul la Crucea Roșie, dar oricum ar fi, avorturile sunt tot crime. Mai întâi crime absolute și apoi crime împotriva familiei și a societății. Mă voi ridica totdeauna și cu toate puterile împotriva acestor crime. Copiii trebuie să trăiască. Asta contează înainte de orice. Cei ce-și imaginează contrariu nu pot fi considerați decât capete seci. Și eu personal sunt foarte mulțumit când văd că fiul meu nu s-a gândit nicio clipă să se poarte altfel decât ca un om cinstit. Asta nu îl împiedică pe fiul tău să n-aibă pic de mândrie. A rămas din obligație la reuniunea familială și pe urmă a fugit în camera lui ca un iepure. Cum se rușinează în fața maicăsii. Nici nu mai îndrăsnește să-mi adreseze un cuvânt. Am aranjat microfonul. Da. Acum e perfect. Sunteți aici cu toții? Bun. Cum vezi. Da, George. Hei, mama, e adevărat ce a spus Ani, că ne pregătești un frățior? Nu, copii, nu. Să zicem că mama voastră ne-a împărtășit din temerile ei, înțelegeți? Da. De fapt, nimic nu este sigur, e chiar foarte puțin probabil. Singurul specialist în care am deplină încredere este Huysmans și m-ar mira grozav să fie de părerea celorlalți medici. Da? Dar ce te-a apucat, Charles? Știi că ești bine? În loc să-l săpunești pe obraznicul de fitu și să-l pui la punct, ești gata să comentezi cu gura mare îndoielile mele. Dragă Ei, nu, să știi că mă dezamăgești. George e un caragios, i-a spus înainte de masă. A făcut o imensă prostie și poate că își va arăta toată viața din cauza ei, știi asta. Dar este la vârsta când poți să-ți iei singur responsabilitățile, nu așa? Ce vrei să-i spun mai mult? Puiule, fă ce poftești, dar nu-ți vom primi niciodată nevasta în casa asta? Poftim, mi-am spus-o. Ei bine, sunt de acord, plec, la revedere. George, cum pleci? Unde te duci? Nu vezi că glumește, George? Glumeai, papa? O puneam pur și simplu pe maică, dar la încercare. Vezi rezultatul. În ce mă privește, tot ce aș vrea e să știu cum să acționez. Pentru că nu cred că vă dați seama, dar voi faceți imposibilă viața unui om tânăr și normal. Până la urmă ce vreți? Să mă însor cu tanti Charlotte ca să fie toată lumea mulțumită. Bine, să sfârșim o dată cu palavrăgeala inutilă. Sunt dezolat, Alem, să spun în fața copilor că n-ai dreptate. Băiatul are dreptate. Da, trebuie să luăm o hotărâre. De altfel, e simplă și alta nu e. Ani se va mărita cu Jacques Allier la începutul lui aprilie și 15 zile mai târziu vom anunța logodna lui George cu secretara mea. Asta e tot. În ce mă privește, știi, papa, că nu țin să se anunțe nimic. Se poate, dar ești și fiul meu. N-ai niciun motiv să faci o căsătorie clandestină, nu? Cine răspunde? Alo? Ani? Eu. Alo? Da? Trocadero 2113? Nu e aici, nu v-am spus. La noi e 2115. Așa. Ani! Ce? Ani? Ce cu tine? Ani, ce s-a întâmplat? Ce rău? se întâmplă cu Ani? tine? Ți-e rău? Nu, nimic. Nu-i nimic. Eu am... Papa, o amețeală. Ani, fetița mea. Ai căzut lată, surioară, dintr-o dată, buf, așa. Dacă te prindeam din zbor, riscai să strici bățișorul. Ani. Cum te simți, drăguță? Trebuie e cam cald aici, nu? Trebuie să stea întinsă imediat. Da. Hai, George, ajută-mă. Da, mama, da, mama. Nu-i nevoie.
Mă duc în camera mea. Mă simt mai bine, a trecut, nu vă alarmați? Nu te mișca, surioară, te duc eu în pat. Hai, agață-te de gâtul meu. Așa. Ești atât de ușoară, cel puțin deocamdată. Doamne, dar asta ce-o mai fi? Ce-o fi cu ea? Dar nu-i normal să leșine așa, tamne, Sam? Și rar să fie. Un leșin suspect acum cu câteva luni înainte de căsătorie. Și rar să fie. Ce e, Charles? Și rar să fie. Ce e, Charles? Bună ziua, domnule George. Terez, domnișoara Ani nu s-a întors încă? Nu știu, domnule. Nu, iată. Mulțumesc, Terez. Ce se aude, surioară? Da. Ce să fie? Ce să fie? M-a consultat o doctoriță pe care o cunosc. E sigură. Sunt gravidă. Am toate simptomele. Da. Dar ca să nu fie niciun fel de dubiu, o să-mi facă și proba Scheim-Sondek. Asta ce mai e? Ce mai e? Proba cu epuroaica. În 3 zile ești sigur. Notează că doctorița mi-a spus: o facem pentru că vreți, dar realmente omorâm o epuroaică degeaba. E bine, drăguța mea, frumos, n-am ce zice. O domnișoară ca tine, cu principii George. și Jacques Chatelier, în altă burghezie și în altă moralitate. Uite ce, George, te rog să termin. Dacă ți închipui că tu ai haz Lasă, hai să mă ierți, hai să mă ierți. Dar alaltăieri seară, din cauza lui Maiot, mi-ai ținut o conferință despre demnitatea rănită. Da, o conferință, da, așa, mai să zină să crezi că erai sergent în armata salvării. George. Iar acum constat că sergentul, dacă îi place compania, nu se sfiește mai mult ca secretara lui papa. Înțelegi de ce mă cam umflă râsul? Regret că nu vezi deosebirea. Cu mine este altceva. Eu eram logodită cu Jacques. Ia stai nițel, surioară, stai nițel, că-mi deschizi niște perspective nesperate. Ce? Aha, e formidabil. Ce formidabil? În definitiv, ce te deranjează pe tine în povestea mea? Nu Maiot, ci opinia familiei Chatelier. Oh, nu, nu numai asta. Ba da, tocmai asta. Ești o snobă, Ani. George? Îmi place, ești o soră suportabilă, dar e snobă, Ani, snobă. Fiindcă te măriți cu băiatului Chatelier, privești așa dintr-o dată viața prin lornionul viitoarei tale sacre. Ce? Ei bine, acum poți fi liniștită. Nu numai că nu mai poate fi desfăcută logodna, dar chiar căsătoria trebuie să o faci cât mai curând. Să zicem, și atunci? Păi și atunci? Atunci și a mea se va face tot atât de rapid. O să facem nunțile împreună. Ești nebun, nu cumva ți închipi că Jacques și cu mine o să-i anunțăm pe ai lui că sunt însărcinată. De altfel nici pe ai noștri. Nimeni nu va ști nimic. Ei, nu zău, și ce să scorniți ca să faceți nunta mai devreme? Poate dorința ca noaptea anunții să fie în primul pătrar de lună? Și apoi ești naivă dacă ți închipui că îl poți păcăli pe un om ca papa. Și de ce nu? Singurul lucru plicticos, într-adevăr, e că trebuie găsit un motiv serios ca să grăbim ceremonia. Și leșinul tău de la altă seară? Ce? Eu am prins imediat șpilul. De acord că mama, habar n-avea, mama e cu capul nori. Dar papa, care nu spunea nimic, n-am nicio grijă, a înțeles ce-i cu tine. Asta a înțeles să crezi bine. Tu, nici pomeneală. Lasă. Adu-ți aminte că mama și cu mine în seara aia notam în scutece și deodată, buf, cazi tu în fund. Vrei sau nu vrei tu să recunoști, atmosfera era întru totul propice pentru asociație de idei fulgerătoare. George, în orice caz te sfătuiesc să ții gura. Eu mormânt scumpă, Te rog foarte mult. Acum iartă-mă, am o întâlnire cu scumpa mea Maiot peste 10 minute. Surioară, salut! Da, salut. Alo? Tu ești bunicule? Aici e Ani. Da, ce faci? Cum? Nu mă gândesc la testamentul tău. Vreau doar să știu dacă pot să mă repet până la tine. Da? Plec acum imediat. Da, bun, mulțumesc, bunicule, sosesc. Ani? Cui telefonezi? Păi, n-ai auzit? Lui Jacques? Bunicului i-am telefonat. Da? Vreau să-i fac o mică vizită. Mă întorc la timp pentru cine pe curând? Da, Ani, ce te-a găsit? Ce generație ciudată. Sunt smuciți, violenți, câteodată ei crede fără inimă. Ciudată generație. Te-ai reîntors, Charles? Dacă mi-am venit să mă schimb, am astă seara aforisitul ăla de dineu în cinstea lui Rivera să uit. Cine mai e Rive? Un ministru belgian. Apropo, l-ai văzut pe Huysmans? Da, e un bărbat fermecător și atât de distins. Bine, mă doare în cot. Ce ți-a spus? Fiț! Ce i-a fit? Ceilalți doi habar n-au avut. N-am fost niciodată însărcinată. Închipuieți-mi, venea să-l sărut. Perfect. Și pe când intervenția? Păi ce intervenție? De ce ar trebui o intervenție? Da, în sfârșit, Olimp, ieri m-am deranjat chiar eu să mă duc la Huysmans să expun cazul nostru. Da? Mi-a promis că... Da, bine, dar azi m-a văzut pe mine, era mai indicat, nu? După părerea lui, nu aștept niciun copil. Cum? Ți-a spus el în mod serios că...
Idiotă treabă, ce pacoste. Dar ce, Charles, vroiai un copil? Nu, dragă, ferească Sfântul. Vreau să spun că nu e deloc liniștitor când astăzi ți se dă un diagnostic ca sigur, real, și când în ajun alte 2 somități ți-au dat un diagnostic diametral opus. Da, pretindeai că ești mos, e un as. Dragă, toți sunt totdeauna ași, numai că sunt niște ași care n-ajung niciodată să se pună de acord asupra culorii. De îndată ce un as spune alb, celălalt as spune negru. N-are importanță, are să-mi facă oașe în Zondec. Aia ce mai e? E bine, da proba cu iepuroaica. Dacă moare în 3 zile, e dovadă că ești însărcinat. Săracul animal. Deci, în ce te privește, e clar. Se va ști sigur în 3 zile, deoarece se pare că ăsta e termenul pretins de iepuroaică ca să-și dea părerea, nu? Bine, atunci să trecem la alt subiect. Dacă vrei, la Maiot. Da, ar fi timpul. Spune-mi, ai văzut-o? Bineînțeles, de vreme ce e secretara mea. Deoarece o văd vrând nevrând în fiecare zi, nu i-am făcut nicio aluzie. În schimb, am pus să se facă o anchetă. Vreau să știu cu cine am de-a face. Și ce ai aflat? Taică-su e plantator de trestie de zahăr, nu? Nu mai are tata, asta știam. Dar, în schimb, ce nu știam e că se trage într-o familie ilustră, de primă categorie. Pot spune chiar excepțională. O familie dintre cele mai celebre din Martinica. Fort-de-France este împânzit cu statui de militari, eroi, de politicieni renumiți, de astronomi eminenți care au fost unchii sau bunicii lui Maiot. Statui pe o insulă? Da, unul dintre micii vulcani din muntele Preșuf poartă chiar numele propriului său bunic. Ce știu, sunt un fel de Talleyrand și de Massenat din partea locului. O familie mare și ilustră. Acum nu mă mai miră calitățile remarcabile ale urmașilor. Îți dai tu seama că strămoșii lui Maiot erau în vizită cu familia Boarne? Ăștia cine mai erau? Olymp, dragă, împărăteasa așa să fie, ce naiba? Da. Napoleon. Da. Pe scurt, draga mea, Deci... iată cu cine avea să se însoare George. De ce avea, Doamne Sfinte? Dacă e vorba de oameni atât de bine, o să facem așa ca să se afle, nu-i așa? E firesc. Și chiar începând din clipa asta, Doamne, de ce nu? Uite de ce nu, pentru că e destul de neverosimil, dar așa e. Maiot nu vrea să se căsătorească cu George. Ce? Uite cum îți spun. Plecând de la minister, am găsit pe birou 2 scrisori. Una oficială de demisie, cealaltă oficioasă. Poftim, uite, ascultă. Domnule ministru, știu că George v-a informat asupra situației mele. Vă rog să nu vă faceți niciun fel de griji. Nu am în vedere nici cum reglementarea unei stări pe care, fără îndoială, din multiple motive, doamna Jacquet și cu dumneavoastră nu o doriți. Sunt cazuri în care o tânără este fericită că așteaptă un copil, fără să se gândească neapărat să-și lege viața cu cel care este tatăl. Și nu voi cere nici recunoașterea paternității. Acestea fiind bine hotărâte, v-aș fi recunoscătoare dacă în timpul lunii de preaviz care mai rămâne, mă veți considera ca pe oricare altă subalternă a dumneavoastră. Vă rog să primiți, domnule ministru, asigurarea considerației mele respectuoase. Postscriptum, nu i-am spus încă lui George hotărârea mea, dar îl văd diseară și îl voi informa neîntârziat. Poftim, asta e. Oricum, știe să scrie o scrisoare, fata. E uluitor. Cum își dorește copilul, dar nu-l vrea pe George? Asta e prea de tot. Iată o fată care face un copil lui Fimiu, în fine care așteaptă un copil de la fiul meu și care nu vrea ca acest copil să aibă un tată. Niciodată nu s-a mai văzut așa ceva. E trăsnită, nu-i așa? Că mărturisesc că nu mă așteptam. Și George, ce se întâmplă cu el în toată povestea asta? Dacă mă înțeles bine, îl părăsește. Îi face figura clasică. El așteaptă un copil și ea îl plachează. Bine, este de-a dreptul. Nu e cazul să te enervezi în halul ăsta, dragă. Ba da, este cazul. Ce o să se întâmple cu copilul ăsta? Presupun că ea îl va crește. Nu, eu vorbesc de George. Mai întâi se poate foarte bine ca el să-l iubească. Dar nu ei, ce-i pasă? Pretextând că are diplome serioase, crezi că o să încurce cu un tânăr fără situații? Îți spun eu, nu mai există nici morală, nici principii. E secolul egoismului. Și tu de ce râzi, Charles? Ți se pare nostim? Dragă, George o să se întoarcă dintr-o clipă într-alta. Nu vrei să așteptăm rezultatul convorbirilor? Rezultatul îl prevede pe acum. Îl cunoști pe George, un duios, un sentimental, exact ca mine. Dacă se sinucide... Olem, chiar ieri pretindeai că nu va ști niciodată dacă acest copil e al lui. Ei bine, azi sunt sigură, este al lui. De ce? Fiindcă Maiot refuză să se mărite cu George? Fără îndoială se simte că e geloasă și vrea să păstreze doar pentru ea singură un copil care nu-i aparține și pe care vrea să ne-l răpească, e foarte clar. Stai că mă amesteci de te urmăresc foarte greu. Și cu toate astea e simplu și cât se poate de logic. Astăzi știu cine e Maiot. Nu mai avem niciun motiv să ne împotrivim la căsătoria lui George cu fiica lui Talleyrand. Ar fi și greu, da? În sfârșit, Talleyrand sau Lamartine, ori un savant, ori altul. Bine, o să vorbim despre asta cu George, de acord? Pentru moment este altcineva care mă preocupă mai mult. Ani.
Găsesc că fata noastră are o mină îngrozitoare. Ce vrei, e logodită. E perioada în care fetele se consumă, amintește-ți. Eu eram slabă ca o scobitoare și cu ochii ieșiți din orbită. Da, dar dacă ții să știi părerea mea, peste puțin timp Ani se va îngreșa. Asta e foarte bine, se simte nevoia. Nu mai înțeles greșit, draga mea. Mă tem că se pune o problemă urgentă în legătură cu leșinul ei de alaltăieri seara. Ai nebunit, Charles? Acum nu mai vezi decât copii peste tot? Ani însărcinată? Micuța mea, Ani. Dar cum îndrăznești măcar să insinuezi? Jacques și Ani au respectiv 25 și 23 de ani. La vârsta lor e genul de nebunie pe care o fac mulți oameni bine crescuți. Charles, îmi vine rău. Bine, abține-te. Sunt sigur de ceea ce spun. Ani așteaptă un copil. Și crede-mă că n-am nevoie de o epuroaică ca să spun asta. Ani, fetița mea. E de neînchipuit. Dragă, ține seama că peste câteva luni ți s-ar fi părut natural. Ar fi fost natural. Dar atunci la ce suntem noi buni? Noi, părinților. La ce folosim noi? La ce folosește că am crescut în principii morale? Nu suntem niște vagabonzi, nu trăim în cocioabe. Tu nu vii beat în fiecare seară. Eu nu sunt o netrebnică care să-și lase copiii să bată străzile și barurile. I-am înscris în școlile cele mai bune. Le-am pus meditatori, nu le-a lipsit nimic, nici din punct de vedere material, nici afectiv. Au fost în contact cu copii din lumea bună, aleși pe sprinceană. Suntem tot ce poate fi mai respectabil în Franța, mai moral. Le-am dat exemplul unui menaj normal și unit, au învățat ce este și ce nu este îngăduit. La ce suntem buni? La ce am fost noi oare buni? Să-i aducem pe lume atâta tot? Și-au bătut joc de tot ce le-am arătat, de tot ce le-am spus și explicat, asta e. Au râs de noi, făcându-și semne de îndată ce rămâneau singuri când nu-i mai supravegheau. Tu, Charles, tu ești ministrul familiei, deci trebuie să știi la ce folosește tot ce faci pentru copiii tăi. La puțin lucru, draga mea, la foarte puțin lucru. Moravurile se schimbă, asta e tot. Dar morala nu se schimbă. Dar vezi bine că da. Pe maică ta o șoca dacă ne plimbam singuri în timpul logodnii. La rândul ei, mama ei n-ar fi acceptat asta în niciun caz. Tu găsești firesc acum ca Ani să aibă mașinuța ei și să vii acasă la 3 dimineața dacă are poftă. Da sau nu? Păi dacă acceptăm ca fetele să trăiască ca băieții, să-și câștige existența, dacă credem că e de datoria noastră să le transformăm în infirmiere și în soldați, dacă le vrem libere, independente, la curent cu toți și cu toate, și mai mult, dacă în timp de război le punem la volanul camioanelor și al ambulanțelor, e bine, atunci trebuie să acceptăm și că nu mai există fete mari. E o trăsătură a epocii noastre. S-a vrut ca femeile să trăiască ca bărbați, atunci ce vrei? Nu se dă înapoi de la nimic și trebuie să spun, se descurcă foarte bine. Da, trăim într-o epocă înfiorătoare. Nu știu nimic, nu mai știi care ți-e datoria, nu? S-au dat peste cap toate valorile. Dacă îți crești copiii cum ai fost tu crescut, nu ești în pas cu vremea și ești considerat caragios. Dacă te pleci în fața cerințelor vremii, la 10 ani te scuipă în ochi și la 12 ani jumătate îți toarnă plus. Cum vrei să o scoți la capăt? Eu n-am renunțat. Să nu mi se mai pomenească despre familie. Olem, liniștește-te, draga mea. Nu-i sfârșitul pământului. Trebuie să stai de vorbă cu Ani, trebuie să afle adevărul. Eu nu mănânc acasă, așa că profită de împrejurarea asta. Stai, am auzit ușa, poate e ea. Sigur. Ani, tu ești? Da, am sosit, vin imediat. Eu o șterg acum, ai rolul tău, draga mea. Da. Te sărut. Bună seara. Papa e acasă? Da, se îmbracă, are un dineu. Unde te duci, Ani? Cum unde mă duc? Aici. Nu m-ai chemat tu? Și George? Ce învârtește? Mama, e târziu și mi-e foame. Da, să-l lăsăm pe George și să vorbim despre tine, Ani. Da. Găsesc că ești foarte nervoasă și că ai o mină foarte proastă. Da, și eu îmi fac tot felul de griji. Nu-ți face griji, mama. Mă simt admirabil și niciodată nu mi s-a părut viața mai frumoasă. Da? Hai, nu facem mutra asta. Totuși nu pot să născocesc niște cataclisme numai ca să-ți fac pe plac. Ascultă, Ani, aș vrea să ai încredere în mine. Știi că eu înțeleg foarte bine tineretul de astăzi. Se cere fetelor să fie infirmiere, soldați, sunt puse la volanul camioanelor în timp de război. Mama. E o trăsătură a epocii. Sigur, o domnișoară nu mai e azi o domnișoară. Atunci mă întreb, înțelegi, Ani, e de datoria mea, nu? Mama, dacă Jacques și cu mine? Asta? Da. Asta? Mama, dar cum ai putut să-ți închipi așa ceva? Pricep, din cauza leșinului meu din seara trecută, nu? Ai crezut că sunt însărcinată? Asta era? Da, dar nu e așa că nu e adevărat? Mama! Ani, mi-e rușine, scumpa mea, mi-e rușine de mine, da.
Sunt atât de fericită, sărută-mă. Vino-ți în fire, mamă, și te rog încetează cu închipuirile. Da. Și acum scuză-mă, mă duc să-mi pun rochii de casă și mă... Ce bine că e așa. Bună seara, papa! Bună seara! Ei, Olemp, cum e? Ei, cum să fie? Altădată nu mai face pe psihiatrul sau pe ginecologul, scumpule, că nu-ți merge. Strălucește de fericire. E un îngeraș pur și luminos. Ei, bravo, cu atât mai bine. Îmi pare rău că te-am speriat degeaba. Bine, mă duc să termin cu îmbrăcatul. Eu sunt! Bună seara! Ani aici? Da, dar poți totuși să mă săruți, Charles? Bună, puiule, ai văzut-o pe Maiot? Da. Mi-a spus că ți-a scris și că și-a dat demisia, dar să știi că nu e grav, au luat-o imediat la președinția Consiliului. Nu mă îndoiesc, abia așteptau să-mi o sufle măgaria aia. Mi-a spus că n-are nici cea mai mică intenție să mai ia de bărbat. Nu lua în tragic, George. Cu toate rugămințile ei politicoase, eu tot mă amestec. Iau asupra mea să am o mică convorbire lămuritoare cu ea. Da, tot e bine că te-ai hotărât o să fie o discuție violentă, mărturisește. George, tu știi cine e? Cum cine? Cum, din ce familie se trage? Nu, ce vrei să-mi pese mie de asta? Dar cum? Fort de France e plin de statuile ei. În fine, vreau să spun unchiul ei și pe urmă bunica-su erau rude prin alianță cu Boarne, știi tu care, dragă? Napoleon. Napoleon, ai luat o raznă. Vrei să ai amabilitatea să-mi dai voie să mi-au rămas bun? Am să întârzi. Papa, ești superb. Oh, te-ai parfumat ca o damă. Ție-ți bine? Și cu Jacques merge? Cum nu se poate mai bine, papa. Bravo. Ei, copii, pe mai târziu sau pe mâine? Olemp, vii cu mine până la garaj? Da? Vreau să-ți cer părerea despre instalația nouă de încălzire. La revedere, papa. La revedere, papa. Ai avut dreptate. Papa a mirosit ceva și a indoctrinat-o pe mama. Vezi. A încercat să mă facă să-i mărturisesc. Dar ce crezi? I-am dus de nas foarte ușor. Mă rog, și ce scofală ai făcut? Până la urmă tot o să trebuiască să mărturisești, nu? Nu, domnul meu. Dar ce străznește prin capul altă? Iată, domnule. Ia spuneți. Peste 3 zile, papa se va duce la bătrânul și atelier și va propune să ne căsătorim luna viitoare. Da, sub ce motiv? Fiindcă bunicul o să aibă un atac la noapte. Cum asta o să aibă un atac la noapte? Vin de la el. Adineaori mi-am adus aminte de ultima noastră reuniune, când el vorbea într-una de posibila lui moarte și atunci mi-a căzut fisa. I-am spus pe față: bunicule, tu adori copii, nu-i așa? Bun, în mod normal, aș fi putut să-ți fac unul de Crăciun. Dacă însă îmi dai o mână de ajutor, îți ofer unul în august. Faci prin soare, era încântat. Și atunci am explicat planul meu. Mâine dimineață începe să facă peramolitul. Bineînțeles că doctorul lui, care îl știe cardiac grav, îl crede pe cuvânt și ne anunță, lăsându-ne să înțelegem că s-ar putea ca una din nopțile ce urmează să-i fie fatală. Bun, și atunci eu de partea mea, Jacques de-a lui, începem să facem un tărăboi, demonstrând negru pe alb că dacă nu se grăbește căsătoria, bunicul e în stare să dea în primire pe neașteptate și să ne blocheze pe încă vreo 6 luni, înțelegi? Da. Și îți dau cuvântul meu de onoare că luna viitoare suntem căsătoriți. O să nasc la 8 luni. Se poate întâmpla oricui. Mai să fie. Și bunicul marșează. El, dar se distra nebunește. A și mimat ce mutră o să ia cu gura strâmbă și cu vorba împleticită. Era nemaipomenit, Bravo, drăguță, bravo. Jos pălăria aici, cineva. Bravo. Taci, uite că mama reapare. Nici o vorbă, mai înțeles? Te rog. Spune-mi, Ania, povestește-mi tu, ce te-ai dus să învârtești cu bunicul? Mama, secret. De faci că uiți că peste 15 zile e ziua lui? Așa că sunt motiv că am venit să-l sărut. Am căutat să-l sondez ca să știu ce ar face plăcere. Da? Trebuie să-l răsfăț un pic, nu? E un fel de a pregăti cadoul meu. Ce cadou? Cadou pe care o să mi-l facă de nuntă. Ce naiba, mama? Nu înțelegi? George, privește-ți sora cât de cinică poate fi și nici măcar nu ți-e rușine. Nu. Doamne. Copiii greu mai sunteți de înțeles și de mânuit. Hai, nu te necăji, mama. În fond nimic nu merită să... Mama? Dar ce cu tine, mama? Ce cu tine, mama? Mama, ți-e rău? Mama? Mama, nu te speria, te rog, mama. George, Anie, repede un lighean, o cratiță, orice. Îmi vine rău. Dar ce-o fi tot făcând fata asta? Da, în fine, Terez, de 3 ori te-am sunat până acum. Eram la intrare, doamnă, cu Coana, aceea care a venit de nu știu câte ori de alaltăieri încoace. Care cu Coana, Doamne Dumnezeule? Doamna Lu,
insistă într-una să-l vadă pe domnul. Ieri i-am spus să-l caute la minister și la minister i s-a spus că domnul a căzut. A căzut, Doamne Sfinte? A fost un accident? Când? Unde? Doamna Terez? știe foarte bine, doar despre asta vorbeați adineauri la masă. Vai, nenorocit, m-ai speriat îngrozitor. N-a căzut domnul, drag, a căzut guvernul. Vă rog să mă scuzați, doamnă. Terez, a venit poșta? De aceea te-am sunat. Nu, doamnă, niciodată nu vine înainte de ora 5. E mult prea târziu. E ridicol. Mulțumesc, Terez. Doamnă. Da? Doamna, aș vrea să-i spun doamnei că îmi pare foarte rău, dar voi fi silită să plec din serviciul dumneavoastră. Să pleci? Dar de ce? Ești nebună. Nu pot să spun că ești perla visată, dar sunt destul de mulțumită de dumneavoastră. Și eu la fel, doamnă, dar vreau să spun, cum s-ar zice, sunt ca și logodită cu un băiat care livrează marfa la domiciliu de la Galerii Lafayette. E perfect, hai să ne măriți, nu? Nu tocmai, doamnă, nu tocmai, fiindcă, știți, el e însurat. Numai că nu mi-a spus și atunci. Acum că aștept un bebeluș. Cum și dumneata? Nu se poate. De ce, doamnă, nu se poate? Așa, de nimic. Nu. Bine, biata mea, Terez. Vai mare pramatii amorezul dumitale. Unde l-ai cunoscut? Aici, doamnă, aici, în ziua când au adus doamnei frigiderul cel nou de la Galerii Lafayette. Și măcar dacă l-ar fi răcorit pe idiotul ăsta. În sfârșit, Terez, nu te simțeai bine aici, nu munceai destul. Lenjeria, servitul la masă, să întreții îmbrăcămintea tuturor celor care locuiesc în casa asta. Pe scurt, spălai, coseai, călcai, te sculai de vreme, te culcai târziu. Cum astea toate nu ți ajungeau să-ți ocupi timpul? Tocmai de aceea, doamnă, de aceea. Pe deasupra și neobrăzat. În fine, și acum ce ai să ajungi? Ce te-ai gândit tu să faci? Am să plec de la doamna și am să mă angajez la fabrică. Nu suntem monștri, Terez. Am să vorbesc cu domnul. O să aranjăm să poți să ai copilul în condiții bune și pe urmă vom găsi o creșă ca să poți să continui să lucrezi la noi. Da. Așa-ți convine? Da. Nu știu cum să mulțumesc, doamne. Sunteți o femeie de inimă. A sunat. Da. Mă scuzați, doamnă. Biata fată. Dar ce gâscă cu frigiderul ei. Adică nu cu comisionarul. Tu ești Ani? Salut. S-a făcut. Fătălie, primise scrisoarea de la papa. Cât a ținut dejunul, Jacques și cu mine am dus un atac susținut. La desert îl dădusem gata. Mă mărit la sfârșitul lunii. Apropo de atac, ce face bunicul? Vai, Ani, mă înfiori. Ei bine, azi dimineața a început să vorbească puțin, dar Charlotte îmi spune că mai are încă gura strâmbă. Cu atât mai bine. Vreau să spun că eu eram sigură că nu o să se ducă de data asta. Știi, înțelegi, aveam o presimțire. Apropo, știi că și Terez... Ce cu Terez? E teribil. Dar nu știu sub ce influență astrală se află casa noastră, dar fără îndoială sub o influență specială tot este. Ce, mamă? Uite-l și pe George. Aici erați? Da. Ei bine, s-a făcut. Ce s-a mai făcut, Doamne? Căsătoria mea. Maiot e de acord. Ura! Mulțumesc, Ani. Cum știam că papa și cu tine, mama, sunteți acasă, azi după masă i-am spus să treacă pe aici. Cine, fecioara din insulă, vine să-și ceară mâna. Ai să mă ierți, George, dar îmi va fi foarte greu să uit că așteaptă un copil. Mama, nici să nu uiți, mamă, dipotrivă, să te gândești, dar să te gândești cu bucurie, mamă. Vezi tu, e un lucru de care tu nu-ți dai bine seama. Trăim într-o epocă în care unii oameni își arogă dreptul să distrugă 1.000.000 de semeni apăsând pe un buton. Iar simplu fapt că o fată însărcinată nu mai poate fi atât de tragic. Gândește-te numai la numărul de oameni masacrați fără niciun motiv de la începutul secolului și ai să te convingi că poveștile noastre sunt niște biete glume. Și acum încă o veste bună. Am în sfârșit o situație. Da, eu, ca să nu vă mai ascund nimic, l-am cunoscut pe șeful cel mare de la Telefilm. Telefilm! Cea mai mare întreprindere de tehnică radiofonică și de televiziune. Maiot m-a pus în legătură. După o oră de conversație, acest personaj important îmi și oferea un post. Mamă, înclină-te în fața fiului tău. Sunt nespus de fericită, băiatul meu. Dacă tu crezi că poți să-ți faci acolo un viitor... Viitorul aparține creierilor pline de combinații tranzistorizate, ca al meu. E perfect, copii. Tot e bine că nu sunt vești proaste. Mamă. Și fiindcă veni vorba de vești, cred că aș face mai bine să mă interesez și de ale mele, de la epuroica mea. Așteptam o scrisoare de la laborator, dar poștașul întârzie prea mult. În fine, n-am să lipsesc mult, dragii mei, pe curând. La revedere, mama. Ani, ce părere ai despre manevra asta în stil atât de mare? Ce manevră? A lui Maiot, a noastră, ideea asta grozavă pe care am avut-o, să-i scrie lui papa că nu mă vrea. George! Da, recunoaște și tu că te-am dus și pe tine.
Da, apropo, ce cu iepuraica ta? Moartă trăznită pe loc. Era de așteptat. Și ai să vezi că și a mamei. O hecatombă. Pentru Societatea de Protecție Animalelor suntem o familie de temut. Copii, m-am ciocnit cu tatăl vostru când ieșeam. E într-un hal? S-a făcut. Ce războiul. Doamne, Charles, și cu cine ne batem? Nu, ce bat? Nu, dragă, nu, la război. M-au numit ministru de război. Copii, ce zi am avut? Bine, dar cum e cu putință? Treci așa de la familie la război? Și pe urmă, Charles, habar n-ai de armată și mai ești pe deasupra și antimilitarist. Dar de când știi tu că în Franța trebuie să fii competent în vreo direcție oarecare ca să fii ministru? Un ministru francez olimp este o autoritate. Și autoritatea nu are nimic de a face cu competența. Bun, așa o fi, dragă. Eu în orice caz, pentru ce am eu de făcut în sfârșit, o să mă iertați, o șterg, vin imediat. Bine. O clipă, doamnă, stați. Dacă nu vreți să vă întâlniți cu cucoana care îl caută pe domnul, ați face bine să ieșiți pe scara de serviciu. Domnule, iar a venit doamna Luan. Nu mai vrea să se miște de aici. Bine, habar n-am cine e, dar n-are importanță. Terez, poftiște să intre, așa scapdia numai decât. Și voi, copii, în camerele voastre. N-am nevoie de paznici când primesc femei. Bine, papa, cum vrei. Poftiți, vă rog. Bună ziua, Charles. Bună ziua. Nu mă mai recunoști. Sigur, atunci eram brună și aveam 23 de ani. Madeleine Luan, anul 2 la drept. Sigur, dar bineînțeles, Madeleine Luan. Un asemenea studios nu se poate uita. Dar spune-mi, sunt 20 de ani de atunci sau cam așa? Foarte ceva, exact, 25. Ei, asta zic și eu, surpriză. Ia loc, te rog. Cărui fapt datorezi plăcerea acestei vizite? Am să-ți spun numai decât. De altfel mi-ajung câteva minute. Fii cinstit, Charles. Numele meu nu-ți spunea nimic. Nu, totuși... Ba da. Acum când mă revezi, îți amintești precis. Scumpul meu ministru, ai o memorie mizerabilă. Doamne, să-mi amintesc. Sigur, asta e, ai venit într-o zi și mi-ai anunțat că vei avea un copil. Da, și foarte drăguț, mi-ai dat niște bani ca să nu mai avem griji în privința asta. Nu fac decât să-ți citez cuvintele. Am spus eu așa ceva? Bine, dar am fost un ticălos. Ba nu. Nu mai mult ca oricare altul de aceeași vârstă cu dumneata și cu același viitor înaintea lui. Numai că, Charles, pe acest copil l-am păstrat. Da, recunosc. Ca să afli că mai ai un copil așa dintr-o dată la vârsta asta, nu? Trebuie să fii foarte departe de aceste preocupări, dar nu-ți fie teamă. N-am venit să joc scena duioasă a tinerei fete părăsite care vine să-ți ceară cu glas tare drepturile, nu. Eu am păstrat copilul pentru că așa am vrut. Orice s-ar spune, când o fată tânără așteaptă pentru prima oară un copil, are dorința să-l aducă pe lume. 3 ani mai târziu m-am măritat cu un om inteligent. Și copilul? Îl cheamă Jérôme. E un băiat excepțional, într-adevăr. O spun fără să mă laud. Numai că bărbatul meu e medic și Jérôme ți-a moștenit gusturile. Termină științele social-politice, vorbește 3 limbi străine și vrea să facă neapărat carieră. Dar i s-a oferit până acum posturi neînsemnate și fără viitor. De aceea m-am gândit la dumneata, Charles. Îmi place să cred că nu abuzez, nu? Deloc, numai că spune, Madeleine, cum ai avut atunci curajul să... Nu trebuie mult curaj, cu condiția să ai o mamă ca a mea, căreia puțin să-i pese de ce o să spună vecinii și cunoștințele. Și asta unde? Într-un orășel de provincie. Vezi, Charles, aici e adevărata dramă. Fetele tinere refuză să-și păstreze copiii de frica părinților și părinții de frica vecinilor. Punctul meu de vedere e că nașterea unui copil n-ar trebui să fie niciodată altceva decât o mare bucurie. Revizuiți legile, voi care puteți să o faceți. Dar numai că nu poți să revizuiești mentalitatea unei familii. Madeleine, eu, ce să spun, eu ard de nerăbdare să-l cunosc pe Jérôme și știu de pe acum că nu voi fi dezamăgit. În privința ajutorului, chiar întrevăd o posibilitate. Spuneai că vorbește 3 limbi. Da. S-a întâmplat că a trebuit să renunțe în mod inopinat la secretara mea pentru motive familiale și dacă slujba asta ar putea să-l intereseze pe Jérôme, s-ar putea să... Dar e minunat, Charles! Te sărut pentru asta. Atunci mâine? Bine, vino să mi-l prezinți la minister. Perfect, da? Sunt atât de fericită. La revedere, Charles. N-aș vrea să te mai rețin, dar nu știu cum să-ți mulțumesc. Eu trebuie să-ți mulțumesc, dumitale, Madeleine. Pentru ce? Pentru că acum 25 de ani
Nu mi-ai urmat sfatul. La revedere. Conașule, a sosit o scrisoare pentru doamnă. La mulțumesc, Teres. Ia să vedem. Un plic de la laborator. Și avem plăcerea să vă confirmăm că... la naiba. Charles? Da, frega. Charles, ești singur? Da. Epuroica mea a murit. Știu, acum am primit corespondența. Am citit scrisoarea laboratorului, dar termină cu jelitul ăla. Nu-i nicio nenorocire. M-am gândit bine și nici nu mai vreau să aud de operația aia. Cum ești de bun și ce o să ne faci? Simplu. Am să spun Olemp. Vom avea un copil. Noi? Da, tu și cu mine. Ți-am spus că m-am gândit bine. Nașterea unui copil trebuie să fie totdeauna o bucurie. Nu o să le temem noi de vecini, adică de ce o să zică lumea. Ce, te plictisește ideea unui copil? Da, nu, Charles, nici nu știu prea bine, nu, dar cum să-ți spun, știi, m-am dezobișnuit. Nu-i nimic care să te învețe, Ani. Nu mai mi-e teamă de ridicol. Nu mai sunt la familie, sunt la război. Charles, ești extraordinar. Dar să-ți mai spun ceva. Ce? Terez e și ea însărcinată. Terez? Nu se poate. Ei, să știi că ne paște aceeași soartă. Soarta vrea copii, e clar. Soarta ține cu apărarea națională. Bravo. Cu cât vom avea mai mulți, cu atât va fi mai bine. Charles, da, Ani? Ei, și acum copii fără mofturi, Maiot face parte din familie, s-a înțeles? S-a înțeles. Domnișoara Maiot Luluz. Olem, te rog, fii drăguță cu ea, te rog. Poftim, domnișoară, veniți. Aici intrați într-o familie care adoră copii. Ați ascultat Când vine Barza, traducere și adaptare radiofonică de Marica Beligan după o piesă de André Roussin. Distribuția a fost următoarea: Charles, Radu Beligan, Olemp, Simona Bondoc, Ani, Rodica Mandache, George, Florian Pitiș, domnul Jacquet, Fori Eterle, Charlotte, Dorina Lazar, Madeleine, Valeria Gagialov, Terez, Rodica Sanda Tutuianu, regia de studio Rodica Leu, regia muzicală Romeo Chelaru, regia tehnică inginer George Buican, regia artistică Constantin Dinischiotu.